Salut toată lumea, eu sunt Radu Rusen și astăzi fac un videoclip de dragul nostalgiei. Adică, cum adică Radu le face un videoclip de dragul nostalgiei? Adică știți când dacă v-ați uitat la primele mele videoclipuri, eu mă joc cu jocul ăsta și într-un fel zic că e primul meu episod și de asta. Și da, astăzi fac un videoclip de acum la fiecare an care fac eu, să zic, un an de YouTube și așa, voi juca Roblox natural și îmi voi pune, mă customizez pe avatar, voi pune avatarul ăsta vechi care l-aveam acum vreun an, doi. Și într-un fel o să fac asta din dragul nostalgiei. Da, și la fiecare un an, doi, așa o să-mi pun avatarul ăsta. Și da. Și astăzi este un videoclip mai mult de dragul nostalgiei. Da. Și sper să vă placă episodul. Ideea asta să fac la fiecare un an care îl fac de YouTube. Poate și când voi face 4 ani de YouTube. Bă, dar ce repede trece timpul. De-abia când aud că fac 4 ani, mă simt deja bătrân, deja mă simt cum crește în barbă deja. Nu știu de ce. Da, trece timpul, și simplu, a trecut timpul. Dar, mamă, la 5 ani. Bă, gândesc prea... Oh, nu, bine, fulgere. Mă gândesc prea în viitor, nu știu de ce. Da, și aici trebuie să stăm pe construcția asta aici. Că dacă nu, ne bușești. Fulgerul ăla și ne... Poate... Pe aia după murim, pe aia. Jocul ăsta, diferență când ultima oară că l-am jucat, jocul ăsta e ăla că prinde hackeri. Ori și simplu. Joci jocul ăsta și vezi hacker mai peste tot. Mergi pe undeva, vezi pe unul care plutește și se pune toată lumea pe dânsul și cumva stă levitat prin aer. Ba unul evitează prin aer și ia, cum îi zice, ia toate blocurile din hartă și le face ca un fel de cerc așa, nu știu cum să explic. Acum dacă se izbește, și mai unii care dacă se izbesc în tine, gata, zbori în a doua secundă. Și tipul ăsta ar fi așa un fel de hacker, dar nu prea ce să zic. Da, e plin jocul de hacker și asta nu e prea corect. Na. Mamă, ce sigma. Bă, Bila e avatarul meu vechi. Ce mișto-i. Cum a ajuns asta aici, mă? Ok, asta nu mă miroleacă. Bun. Și ce să vă mai zic? Bă, relativ... nu știu ce jocuri să mai fac. Și... Mamă, 500 și ceva, să zic că am contul ăsta de aproape de 3 ani. Pe contul ăsta de Roblox. Uite-l și pe ăsta. Deci v-am zis. Când... v-am zis că sunt hacker, eu nu mințeam. Și ai zice că bă, ăsta are animații, dar uite și tu, așa se mișcă, uite cu ce rapiditate se mișcă ăla. Da, iut. Ok. Uite-l și pe ăsta. De fapt ăsta e player normal. Da, iut. Unde e hackerul? Unde-i dispărut? Uite-l. Asta e normal într-un joc. Au murit. Să izbit un lucru, nu știu ce. E normal într-un joc să vezi. Cum vine unul și levitează prin aer și cum... Uite-l, uite. O și zici că e o pasăre. Dar tot moare, că cred că e făcut scriptat jocul. Dacă da, cred că e scriptat jocul. Și pe aia așa vedem o pasăre în aer și moare. Și da, jocul ăsta, deci nu era așa înainte. Eu mă jucam jocul ăsta când mă juc destul de multicel. Și eu veni, mă. Cred că ia foc, nu? Da. Da, e foc. Am cam citit acolo prost, dar nu. Și... Da. Ia mai vine hackerul ăla? Nu. Deci, că dacă vine pe aici, eu moare random, ori și simplu. Da, și-au băgat un ciocan în jocul ăsta care dacă poți să spargi blocuri, ori și simplu, poți să spargi blocuri. Spargi blocuri și... Cumva asta se întâmplă. Și... Gândiți-vă că playerii ăștia care folosesc ciocanul ăsta îl folosesc în moduri foarte tâmpite. Distrug semnul ăsta de la Roblox. Dar e mișto așa să vezi cum se duce așa obiectele alea, cum au gravitația lor.
principală. Da, și filmez dimineața, de asta sunt așa la că mai adormit. Teperi. Ponial. Ok. Cachia. Ce-o zis? Cachia umera. Umer adică... Ai zici că bă, e umerul de la umer, nu? Nu, aici la rușii umer înseamnă am murit sau chestii genul. Sunt mort, sau cam așa. Ea e babulcu. Ok. Ăla că și-o rusă prin videoclip nu contează. Și așa, degeaba mă cheamă Radu. Cred că a trebuit să zic rusă. Deci, sleduiușaie. Carta. Gata, mi-am dat pe rusă, gata. Bă, relativ, dacă vreți, nu știu, deci la rusă, sincer, personal, așa cum am auzit pe videoclip, personal, dacă vreți să înveți limba rusă și dacă doriți să învățați limba rusă și da, vedeți videoclipul ăsta, e de recomandat să învățați prima oară alfabetul, că o să vă ajute foarte mult. Dacă sunteți felul de persoană care doar dați pe Google Translate și repetați ca niște NPC-uri niște cuvinte, limba aia nu-ți intră automat în cap, îți intră în cap când înveți alfabetul, clar, asta e de recomandat. Că am întâmpinat pe cineva din prietenii mei care efectiv dă pe Google Translate și zice doar niște cuvinte, dar dacă apare un cuvânt rusă care nici atunci nu știu, o literă cum ar fi ia, iu. Ei, ori și simplu se încurcă, stă 2 minute să decifreze. Deci 2 minute până îi zic eu. Deci asta e de recomand. Și asta nu cred că numai la rusă. E la orice limbă principal, apucă-te de învățat fiecare literă, cuvânt, așa, și după mai de apuci de cuvinte, de verb, nu știu, ia znaiu și chestii genul. Ia dimien. Ha, eta toca hakeri scripteri. Dacă e script, un script pentru hackeri. Dacă ați că l-a zburat și murea random. Dar de ce acum observ o chestie. Mă, dar s-a luat aceeași hartă acum. Cum observ. Da, și ideea este că la orice limbă de să înveți limba. Pur și simplu, dacă vrei, că nu vrei, limba trebuie să fie învățată. Dacă de căpățâni și repeți ca un NPC după Google Translate, care unor Google Translate am observat că nu traduce cel mai bine cuvintele, nu tot timpul. Dar unor le traduce bine, dar unor prost. Și asta e cel mai important, învățați o limbă, prima oară fapt alfabet și după. Aia la engleză acolo mai zic că nu e niște complicații, e același alfabet, deci la engleză cumva e un avantaj că poți să înveți direct. Nu mai trebuie să înveți alfabetul. Da, zicem că e chineză, rusă, indiană, arabă, trebuie să le înveți alfabetul, clar. Ladna. Sau, nu știu, la poloneză, uitați că la poloneză am văzut, dacă nu știți, la poloneză are niște cuvinte noi. La sunt niște chestii noi la poloneză, să zic. Deci, asta e ca un fel de recomandare, să stați blocați pentru un cuvânt 2 minute, să zic, pentru o literă, orice simplu. Salam. Ce salam? What? Salam? Ce? Da, dacă nu știți, deci vă întrebați, bă, dar tu de ce citești câul ca să? Da, pentru că câul e ca un fel de să, dacă nu știați în rusă. Returned on the player mode and jump. Și îți plutești. Pur și simplu, asta nu cred că e penibil, este penibil într-un joc. Asta nu se numește survival, asta se numește și la cam trișare. Să le vitezi așa să nu poți păținică. Da. Și ăsta, eu am mai făcut niște episoade înainte, dar l-am închis că nu mi-a plăcut cum le-am făcut într-un fel. Dar, bă, relativ, ia. Ce felul nu? Uite. Ce penibil e. De ce plutești? Trebuie să fii pe jos să te miști. Nu să... Eu nu știu ce vine. Cred că acum vezi că vine o... Eta naș deveceit chat. Deveceit chat. Așa a venit Tolbi. Sau boala aia. Asta, sincer, boala asta când a apărut în timp ce era
știți, în 2000 și în 2021 și în 2000, în 2022 de fapt coronavirusul nu mai era. Deci țineți minte, efectiv când a apărut chestia asta, boala asta, a fost în perioada când a fost coronavirus. Într-un fel au vrut să simuleze coronavirus. Cine știe anii aia. Sincer, nu prea mi-a plăcut așa de mult școala online, nu știu de ce. Eram atunci în clasa 4-a, 3-a, dacă nu mă înșel. Atunci eu. Și în 2021 treceam în clasa 5-a. Da, mi-aduc acum aminte. Ok. Da. Și, relativ ăsta e jocul. Dacă v-a plăcut acest episod, eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa.